Super! Bine v-am găsit, dragii mei, vă spune fratele vostru Șaban, regele din Banat, cu toată orchestra prezent. Și înainte să începem programul, vrem să spunem două cuvinte frumoase. În primul rând că mulțumim la fratele nostru Alexandru, că a avut plăcere și a ținut ca Șaban, regele din Banat, să fie prezent cu toată orchestra lui și la nevasta lui, mireasa lui, să ne dea Dumnezeu sănătate și fericire. Și bineînțeles, dacă petrecerea este pe măsură, avem cei mai frumoși nași posibili, nașii lui Alexandru, Neluțu și Mirabela, să trăiască, să fie sănătoși. La melodia asta să începem frumos și elegant cu ea, după care pentru toți țiganii noștri și pentru toată lumea prezentă să dă de joc, de veselie și de voie bună, toată lumea să se simtă bine, da? Merge banda maestre! Alexandru! Alexandrule, ai pe toți ai tăi, neamul tău ăsta frumos și apropiații tăi, cheamă-i aici în față să faceți un program frumos. Băi, fraților, cine iubește și respectă pe fratele vostru, pe Alexandru, să vină aici să se simtă bine! Una, două, trei și... Asta. Să știi tot județul, nunta lua Alexandru, și să știe toată țara, e mireasa, este Ioana. Alexandru, dă-te mari, că-ai făcut-o la vală solo. Ginerică deschide programul, 1 milion pentru miresica ta, 2 milioane pentru nașii. Alexandru, dă-te mari, că-ai făcut-o la valoare. Și se știe toată lumea, este Ioana. Haide, haide, haide! Bine, bine, bine! Haide! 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 Câte regele Șaban și pe cine eu iubesc, e Ioana și el Alex. Asta-i nuntă că-mi povești, să vezi și să pomenești, să știe tot județul, Ginerică-i Alexandru. Haide! Pentru Alex, pentru Claudia și pentru toți copiii tăi, mămică, și pentru toată lumea prezentă. Soacra mare,
Are respect și onoare, are trăiască băiatul ei, are ăla-i sufletul ei, haide, haide, haide! Haide, haide, bine, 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 haide, haide! Ia-uzi, Alexe! Alexe, mă, Alexe, ce bucurie-i pe tine, Alexe, și să știe toată țara, e miresica ei, Ioana, la, la, la. Asta e și soacra mare, că are mare onoare, e mireasa ei, Ioana, Bartalusemi, pentru Alexandru, pentru Alexandru, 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 salam. Și pentru părinții tăi speciale, să știe și când vorba, tine și ca ei, Ioana, să știe, haide, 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 cine este? E drăguțul, ăla este nașul Neluțul. Cine este? Haide, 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 mă! Atențiune! Divata Luncheașu Sandu! Pentru Sandu, sigur că dau bune. Să aibă casă de piatră, îi dorește ochiul Nicu! Mulțumim, Nicule! Avem din partea lui domnul Nicu o melodie specială pentru prințesa lui Sandu. Hai, maestre! Din partea lui unchiul Nicu pentru nepotul lui. La mine în familie, fata mea face cu Sandu ce vrea, că moare Sandu de ea. Cine face legile, la mine în familie, fata mea. Salut! De la Sandu, atențiune, zeci de la Sandu pentru fetele lui, pentru Alesia și Mădălina cea mică. Caută melodia fetele mele, zânele mele. Hai! Mișcă, mișcă, mișcă! Haide! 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 Și de la unchiul Nicu, pentru nepotul lui,
Ia de ce spune. Cuvinte la secundă. Vreau să știe România că o am pe Mădălina. Și cine este prințesa? Prințesa Alesia. Alesia o iubesc, de Mădălina mă topesc. Să știe tot Ardealul, prințesele lui Sandu. Fetele mele, cenele mele, ca domnălalele. Fetele mele, cenele mele, muncește Sandu pentru ele. Fetele mele, cenele mele, ca domnălalele. Iar acum, maestre, ca să dăm un pic la foc automat, să fie treabă. Adu sistemul la nou, Dănuțe. Și domnule la șmechere. exact. Hai, maestre, să spune când vom da. Iau ce spune cuvinte la secundă. Ușor. Să știe toată lumea, la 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 la, e mireasa ei, la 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 la. Să știe tot județul, Cinerica Alexandru. Ia uitați-vă la ea, la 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 la. Solo! Tot din partea lui domnul Bibi. Pentru Cinerica și pentru Miresica. Pentru fata ta care îi faci viața un vis, prințesa Anais. Și toată lumea prezentă până la 5 milioane! Ia ce spune! Să vadă toată lumea, la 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 la, e mireasa ei, la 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 la. Să vadă tot județul, Cinerica Alexandru. Și la valare partii, că plătește și Bibi. Și la valare partii, că plătește și Bibi. Înainte să facem de joc, să-ți fac o strofă pentru prințesa ta, dacă tot mai plăti frumos. Așa-i bine, Dănuț. Și cui fac viața un vis, la prințesa Anais. Și n-am valoare banii, e prințesa lui Bibi. Cui fac viața un vis, la prințesa Anais. Și n-am valoare banii.
prințesa lui Bibi. Haide, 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 Bibi, dă-te mare, că ai faptă cu valoare și îi faci viața un vis la prințesa Anais. Să trăiască fapta, la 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 la, mare Bibi după ea solo. Anais și Mădălina vrea să știe România, Anais și Mădălina, astea sunt fetele mele, mare tati după ele. Vrea să știe România, Anais și Mădălina, mare tati după ele, trăiască fetele mele. Și pișcă un pic, ca să fie treabă. Hai, maestre, hai, gănuțe! Și pentru Gheorghiță, asta-i nuntă, noroc, lasă, da-la-la. Și Ioana-i mireasă, da-la-la. Să le știe tot județul, nunta lui Alexandru, da-la-la. Cântă Șaban din Guriță, da-la-la. Să danseze și Ghiță, da-la-la. Este Ghiță, unchiul meu, să-i ajute Dumnezeu. Poza, o să vină să ceta, că nu se dă fătăra. Lasă vină să ceta, că nu se dă fătăra. Lasă știe în toată țara, mireasa este Ioana și să știe județul Cineric Alexandru. Ușor! Să trăiască nașii mei, da-la-la, că eu mă bazez pe ei, da-la-la. Nu e vorba de lovere, că ți-ai pus nași de plăcere, da-la-la. Cine e fantomodela, da-la-la, este nașa Marinela, da-la-la. Și să știe județul, valoare are nașul, da-la-la. Forța!
vârstă, e luptă de barosani, ce nu are adversar, bă! Județul Tala, nașul meu e Neluțul Tala, Neluțul și Marinela, efectul fotomodela. Alexe, haide-te, mămăle, că ți-ai pus nește, mămăle, Marinela și Neluțul, e drăguța și drăguțul. Lasă-mi seceta, de nu se dă fântâna. Lasă-mi seceta, Alexandru și Ioana. Haide, Alex, să te mare, ai făcut-o la valoare. O să știe toată țara că mireasa ta e Ioana. Nașul de plăcere, ăla este Neluțul, să știe tot județul. Ai, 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 ai. Și nu e vorba de numele, avem nașul de plăcere, avem nașul de plăcere. Să știe tot județul, nașul e Neluțul. Ai, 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 ai.
băiețe, ți-am pregătit niște cuvinte la secundă pentru prințesele tale, în primul rând. Pentru doamna Ioana, pentru măicuța ta, pentru toată familia ta și toți apropiații tăi. Pentru domnul Bibi, familia lui. Mulțumim din suflet pentru respectul acordat. Ia ce spune. Nu mă dau pe lumea toată, sunt cel mai fericit, tată. Nu mă dau pe lumea toată, sunt cel mai fericit, tată. Cine este puterea, aia e alesia. Cine este puterea, alesia și mădrălina. Tot la cuvintele astea pentru fetele tale, pentru fetele la toată lumea. Nu mă dau pe lumea toată, sunt cel mai fericit, tată. Să știe tot județul, în nunta lui Alexandru. Fetele mi le iubesc, toată viața cât trăiesc ele. Fetele mi le iubesc și pentru ele muncesc. Să știe România, Alesia și Mădălina, eu pe una o iubesc și de alta mă tompesc. Am și pe măicuța mea și mi-a dăruit viața, să-i sărut și mâinile, fiindcă mi-a dat zilele. Soacră mare! De luce. Ușor ca la început. Fii atent, Alexe, ce cântă fratele tău. Din oraș l-a pus păneluța nașe, să știe toată lumea, l-a pus naș cu inima. Nu m-am gândit la lovele, că l-am pus naș de plăcere, și i-am spus la Oana mea că-i pun naș cu inima. Să știe tot județul, Marinela și Neluțul, și noștri norocoși, ține-i, Doamne, sănătoși. Să știe toată lumea, mulțumesc nevasta mea. Să știe toată lumea, nevasta mea e Ioana. Saxala, saxala,
sunt fetele lui tata, să știe România, Alesia și Madalina. Și s-audă toată țara, Cârpova și toată țara, s-audă toată țara. Am luat-o pe Ioana. Băiatul. Mulțumim frumos, dragii noștri, stimați invitați, să vă dea Dumnezeu sănătate, fericire. Fiecare om în parte, din partea lui Ginerică și Mireasa, este invitat la sală ca să ne distrăm până în zor de zi, până ne permită timpul, cu cele mai frumoase melodii și cele mai frumoase programe pentru Alex, pentru Ioana, pentru Neluțu, Marinela, familia lor, socrii mari și toată lumea care va fi prezentă. Să vă dea Dumnezeu fericire, frații noștri!